Am revenit, băieți, înapoi aici pe joc. Merge alea cum mi-a logoit în momentul de față, dar nu este problemă. Ce? Bule pe? Aha, pule. Blană. Hai că ajung acum să vedeți și toată casa, că nu cred că ați văzut-o până acum, am început doar din mină. Să-l vedeți și pe lăbarul. Uitați-ne casa. Lăbarul este în mină, din câte pot observa. Hai să vedem dacă găsim niște mobs, să facem XP. Nu găsesc. Prin urmare a fost foarte a citi, a auzi, a asculta și poate să răspundă la testul ăsta din nota 10. Bă, nu-i doi. Aici e făcut acolo, unde a zis și nouă. Hai să vedem măcar videoclipurile făcute noi. Asta e primul. Care este indicele primului element? Am reușit 30 secunde cât am mers pe aici. E ok asta. Sau nu o salvez pe ăsta. Pe ultimul care l-am făcut ăsta, adică. Hai răspunde acolo, e Constantin. Și te uiți pe telefon acum. Nu e ăsta. Telefonul de masă. Vrei? Unul este pe care să fie. Am și cont YouTube aproape făcut. Am câteva videoclipuri deja făcute, trebuie să le postez. Da, nici salvat asta. Deci că îmi plăcea și harta, avem și casă și tot. Dar noi unde e videoclipul ăla bun? I didn't sign up for this. Ăsta e atât. Ăsta. Care este sintaxa? Dar poți să citești în gând. Constantin, tu faci biologie,